A revenit în studio alături de mine domnul profesor universitar dr. Florin Pintescu. Domnule profesor, o întrebare. Mi se pare totuși, dintr-un punct de vedere ciudat, sau poate greșesc eu, prezența lui Vladimir Zelenski la summitul NATO de la Washington. Din moment ce Ucraina nu este în NATO. Acolo se discută anumite probleme care sunt la nivel de premieri, de președinți, de reprezentanții țărilor angrenate în alianța Europa. Așa este, din punct de vedere formal, Ucraina nu este un membru NATO, dar din punct de vedere informal, primind atât armament de la NATO și, spun așa, vorbă mare, luptând împotriva Rusiei în locul NATO, cred că Ucraina are toate drepturile de a participa la summit. Să trecem pe alt registru, pe un registru care mi s-a părut și la momentul respectiv extrem de interesant, în condițiile în care anul acesta, în luna noiembrie, sunt alegeri în Statele Unite ale Americii. Și când spun asta, mă gândesc la acea dezbatere din 27 iunie anul curent, lupta celor doi competitori, candidați, așa, competitori, ca la box, în dreapta ringului Joe Robinet Biden, în stânga ringului Donald Trump, fost președinte, mandat de 4 ani. 2016-2020, da. Da. Aici aș pleca de la următoarele aspecte și după aceea să continuăm extinderea. Biden în ultimul timp, președintele Biden, în ultimul timp, calcă pe greșeli și niște greșeli, unea spune nevinovate, alții spun o lipsă de atenție și așa mai departe. Ultima sa exprimare defectuoasă a fost: sunt prima femeie de culoare care servește un președinte de culoare. Apoi a citit de pe prompter inclusiv cuvântul repetă, care se spunea în scris ca să repete un anumit paragraf. După dezbaterea cu Trump s-a dezvinovățit spunând că aproape am adormit pe scenă, nu am fost foarte deștept. Iar la summitul NATO de la Washington, adresându-se secretarului general norvegian Stoltenberg, astfel: am înțeles că o enervam pe nevastă ta. Și multe altele îngheață pe la anumite evenimente, dă mâna cu aerul, se împiedică pe scări. Bine, se împiedică pe scările avionului, se poate întâmpla oricui. Dar se multiplică lucrurile astea. Americanul de rând primește un semnal care îl deranjează. În Statele Unite ale Americii situația nu este totuși atât de roză cum ne putem închipui noi. Recent am citit un material prin care jurnalistul Tucker Carlson afirmă, este și video, că își dorește să plece din Statele Unite ale Americii. Îi pare rău că trebuie să-și părăsească bunicii care sunt mormântați acolo, țara unde s-a născut, și își dorește să meargă undeva în Europa de răsărit, unde e mai bine, și se gândește chiar la România, să vină aici. Și spune că viața este foarte scumpă. Dacă o familie cu doi copii nu reușește să aibă un venit anual de 300.000 de dolari, este pierdută, deci nu are nicio șansă de a supraviețui. Mâncarea este otrăvită, apa este otrăvită, o altă americană, prietenă cu el, afirmă lucrurile astea. Deci situația nu este tocmai pe roze. Se pare că undeva se greșește în, să spunem, conducerea statelor. Și problema, desigur, într-un stat cu mecanisme politice de conducere de decizie atât de complexe, cum este Statele Unite ale Americii, greșeala poate să apară, sau greșelile pot să apară în mod inevitabil, dar este destul de greu să găsești anumiți
vinovați. În ceea ce privește prestația președintelui Joe Biden și în întâlnirea cu Donald Trump, dar și la summitul NATO și la alte întâlniri, cei mai reputați analiști care îndrăznesc să strecoare frânturi de adevăr din când în când, se exprimă simplu. Joe Biden este bolnav. Are o anumită vârstă, este bolnav, de aceea o parte din congresmenii democrați se gândesc că n-ar strica să-l înlocuiască, deși el a spus că numai bunul Dumnezeu îl poate determina să renunțe la competiția electorală. Dorește să-l înlocuiască, timpul e scurt. Abia în septembrie democrații au convenția lor anuală și ar putea atunci să definitiveze lucrurile. Problema se pune însă în felul următor. Cine ar avea șanse dintre democrați să îl înfrângă pe Donald Trump acum pe final de campanie, când în noiembrie sunt alegerile? S-au făcut fel de fel de sondaje. Cel mai bine este situată Michelle Obama, care în niște sondaje l-ar înfrânge cu 4% pe Donald Trump. Dar ea refuză să candideze, e declarația ei. Acum depinde. Kamala Harris este sub Joe Biden, deci da, n-are șanse. Un contracandidat foarte bun ar fi chiar Barack Obama, fostul președinte, care, dacă stăm și ne gândim retrospectiv, a fost un președinte foarte bun. Un președinte manierat, a luat decizii bune, a încercat chiar să rezolve problema asigurărilor din state, care este foarte, asigurările de sănătate, care este foarte importantă. Însă, evident, Hillary Clinton, pierzând alegerile în fața lui Donald Trump, nu și-a mai putut pune în practică acest plan Obamacare. Tocmai, democrația au soluția bombă ca să fie numit Barack Obama vicepreședinte și conducerea Statelor Unite să se facă după modelul Putin-Medvedev din 2008, prin da, care Barack Obama să conducă din umbră Statele Unite, pe locul prezidențial să rămână Biden. Da, poate fi și aceasta o strategie foarte interesantă. O strategie și o soluție. Poate fi un o strategie avocat democrat disperată de ultimă oră, că într-adevăr sunt mari nemulțumiri în rândul electoratului american legate de starea de sănătate, că despre aceasta este vorba a președintelui Joe Biden, dar pe de altă parte vine cam târziu soluția aceasta, mai este foarte puțin timp până în noiembrie, în definitiv, când vor fi alegerile. Este timpul fuge și vedem că Donald Trump în multe state este solicitat multe sufragii, deci câștiguri de electorat foarte puternice. Donatori importanți, la fel. La ei susținerea campaniei se face prin donatori. E altfel decât... Da, evident. Lumea este nemulțumită. Trump reușise să mai asaneze din șomaj. Așteptăm să vedem să mai... redea, să zicem așa, soluția tribunalului, mândrie americanilor. Acum, economia americană nu o duce tare bine, este inflație, locuri de imigranți, mai puține, imigranți și așa mai departe, prea mulți. Tocmai în dezbaterea cu Biden a criticat faptul că s-a lăsat granița cu Mexicul deschisă și valurile de imigranți intră în țară, populând America, luând din joburile americanului de rând și așa mai departe. O critică foarte acidă la adresa lui Biden a făcut. Chiar în anul 2018, Donald Trump, la adunarea generală a Organizației Națiunilor Unite,
de Ziua Americii, 4 iulie, spunea: viitorul nu aparține globaliștilor, ci patrioților. Dacă vrei libertate, fii mândru de țara ta. Dacă vrei democrație, păstrează-ți suveranitatea. Și dacă vrei pace, iubește-ți națiunea. Astea erau cuvintele lui, ne-am citat dintr-un material, la Adunarea Generală a Organizației Națiunilor Unite. Ar face Donald Trump același lucru? Ar pune în practică? Știm care este politica lui din dezbatere, ce își dorește să facă. Are anumite ținte, protecția Americii în fața Chinei și în fața Uniunii Europene, la fel dorința lui ca Europa să participe cu procente, de fapt și la Washington acum, la summitul NATO, s-a spus 2% fiecare stat membru din PIB. Vedeți dumneavoastră, aici istoria ne oferă o paralelă foarte interesantă. Lupta dintre idei, lupta de idei dintre Trotsky, care vroia revoluția mondială, să profite de faptul că sistemul capitalist era șubrezit după primul război mondial, și Stalin, care a avut ideea opusă. Nu, construcția socialismului într-o singură țară, Uniunea Sovietică, întărirea Uniunii Sovietice și apoi revoluția mondială. Acum globaliștii se plasează în poziția lui Trotsky, iar Trump se plasează în poziția lui Stalin. Nu, America great again, să facem America din nou mare, să o consolidăm și apoi vom vedea. Cred că din punct de vedere strict pragmatic, poziția lui Trump este mai înțeleaptă. Că America a început să fie concurată și aproape depășită economic de către China, concurată militar foarte serios de către Rusia și China, încă nedepășită, și fără o întărire a Americii, mai ales fără o întărire a armatei americane, actualul sistem internațional bazat pe Pax Americana, pe pacea americană, nu poate dura. Analiștii serioși arată că sistemul internațional, așa cum îl știm, care ne protejează în definitiv suveranitatea, libertatea, democrația, nu a putut fi posibil din perioada războiului rece și până prin 2010, fără prezența unei realități incontestabile. Armata americană nu avea niciun fel de rival serios pe mapa mond. Din 2010 lucrurile s-au schimbat. Armata americană a păzit sistemul internațional american. Fără întărirea ei, acest lucru va deveni de domeniul trecutului. Și totuși, războiul cu Vietnamul a pierdut, da. Și în al doilea rând, retragerea din Afganistan a fost declarată ca fiind rușinoasă și a lăsat o pradă Rusiei. Hai să zicem, dacă războiul cu Vietnamul poate fi pus în categoria conflictelor locale, cel tot războiul american-rus a fost, da, în realitate. Acolo însă, când Jane Fonda, celebra actriță, făcea fel de fel de demonstrații antirăzboi, când propaganda de stânga îi prezenta pe militari americani care luptau în Vietnam drept prădători, incendiatori, violatori, barbari în orice caz, și așa mai departe, când părinții îi dezaprobau pe copiilor care luptau în Vietnam, lucrurile nu puteau să aibă decât sfârșitul pe care l-au avut. Iar atunci când
comandantul Corpului Expediționar American în Vietnam a cerut folosirea loviturii nucleare tactice, atunci era limpede că nu se poate accepta acest lucru și s-a ajuns la Concordiile Pacei la Paris. În Afganistan, retragerea aceasta a fost cu totul și cu totul altceva. A demonstrat tocmai slăbiciunea sistemului militar american post-2010. Da. Se la vi. Domnule profesor, Trump, dacă va fi condamnat, poate să iasă la alegeri și condamnat fiind și să preia fotoliul prezidențial. Păi, dar nu-l avem pe Cherecheș, primarul de Baia Mare, care da. A câștigat alegerile de primar. Model mioritic. Model mioritic, nu de președinte și da, tot corect. A putut conduce orașul. Haideți să mergem în Europa și ajungem la ultimul capitol al emisiunii, alegeri. Și aș începe cu alegerile din Marea Britanie, unde laburiștii au câștigat după 14 ani de stat pe tușă, o țară ajunsă într-un prag aproape al sărăciei, cu condiții de viață aspre, cu o energie scumpă și așa mai departe. O țară care, din păcate, nu are resurse și importă tot, inclusiv alimente. Și unde Rishi Sunak, ex-premierul, a recunoscut, spunând: v-am auzit furia, dezamăgirea și mi-asum responsabilitatea pentru această pierdere. Vedeți dumneavoastră, un premier ginere de miliardar, el și, însuși și milionar. M-am gândit la o chestie, domnul profesor, s-a întors roata istoriei. Marea Britanie a ținut India sub frâu și sub control ani de zile. Ei, păi când a venit și Sunak, chiar am zâmbit, am zis: ia uite, mă, vine India acum să conducă Marea Britanie. În mod repetat, cere Marii Britanii și în mod oficial despăgubiri de 1000 de miliarde de dolari pentru perioada colonială, cere Kohinurul, celebrul diamant al coroanei britanice, cere mai multe. Dar 14 ani de guvernare conservatoare, vine Rishi Sunak, un mare susținător NATO, un mare susținător al Ucrainei, și acum noul premier, 61 de ani, avocat. S-a ajuns în mod inevitabil. Da, s-a ajuns inevitabil la acest deznodământ, în contextul în care, din 2016 încoace, Marea Britanie tot pierde economic. În 2016 a fost Brexit-ul și economia britanică încă continuă să piardă de pe urma Brexit-ului. În 2020 a fost COVID-ul, dur, măsuri dure în Marea Britanie. Apoi scumpiri repetate și o sărăcire accentuată a populației din păturile mijlocii și de jos. Evident că toate acestea au alimentat succesul laburiștilor. Și iată că apare dintr-o dată, ca din spuma mării, Nigel Farage, cel care a construit Brexit-ul, s-a luptat pentru Brexit, un ghimpe în coasta laburiștilor. În sfârșit a câștigat și el un mandat. După 7 încercări mandat în Parlament. Da, da, da. Conducătorul... Ei, interesant este că și extrema dreaptă britanică pentru prima dată are 4 oameni în Parlament. Alegerile din Franța, domnule profesor, care au fost foarte controversate, discutate, scandal mare, ieșirea oamenilor pe străzi, pur și simplu, acolo ziceai că-i... Asta
fenomenele acestea, alegerile din Marea Britanie și Franța, denotă faptul că stânga revine la putere în Europa. Toată lumea o dădea favorită pe Marine Le Pen după turul întâi de alegeri. Va câștiga, deși va guverna singur, deși era complicat să obțină 289 de deputați ca să-și poată permite guvernarea doar pe baza formațiunii sale politice. Și într-o dată, în turul 2, ne-am trezit cu noul front popular al stângii și al aleaților, o coaliție, socialiști, comuniști, oameni de stânga, luând 183 de mandate. Pe locul 2, ansamblă, formațiunea împreună, formațiunea președintelui Emmanuel Macron, și Marine Le Pen abia pe locul 3, republicanii cu vreo iarăi vreo 143 de locuri în Parlament, totuși foarte mult, dar nu poate forma guvernul și nici nu-l va forma, vreo 160 de voturi are Emmanuel Macron și 61 de voturi au republicanii, formațiunii de dreapta. Emmanuel Macron se află în fața unei situații foarte periculoase, în sensul că nu are cu cine forma guvernul. Singur nu-l poate nimica forma. Nimica nu-i majoritar. Nimica nu-i majoritar, singur nu-l poate forma. De o alianță cu stânga, da, în principiu ar merge, dar din acea alianță mulți nici nu vor să participe la guvernare, nici nu înghit pe Macron. Iar de o alianță cu cealaltă formațiune dominantă, cu gruparea doamnei Le Pen, nici nu poate fi vorba. Deși Franța de prin 2017 încoace a fost condusă de guverne minoritare, posibil ca președintele Macron să reușească să-și impună formațiunea sa la conducere. Mai are mai puțin de 3 săptămâni până începe Olimpiada, da, se află sub o presiune formidabilă. Mai avem 2 minute și n-aș dori să lăsăm alegerile din Iran, unde reformiștii au câștigat alegerile, președinte fiind Masoud Pezeshkian. Da. Masoud Pezeshkian este un specialist în chirurgie cardiovasculară, are 69 de ani, reformist a fost întotdeauna, deși și-a făcut datoria militară, inclusiv în ultimele războaie din Golf, însă Iranul, după moartea președintului Raisi în acel accident de elicopter, în 19 mai a fost și accidentul ăsta, da, mai luna întâlnirilor și luna accidentului mortal în care a murit președintele Raisi și echipa sa. Totuși a reușit să ia circa la 69 de ani, a reușit să ia cu 3 milioane de voturi mai mult decât principalul său contracandidat conservator, dar totuși puterea sa, puterea președintelui Masoud va fi limitată, așa este Constituția iraniană. Tot puterea supremă o deține Ayatollahul Khamenei, față de care deja nou președinte ales a făcut, ca să zicem așa, jurământul de fidelitate, a arătat că respectă puterea și nu știu ce. Dar totuși este ceva. Da, cuvântul reformiști e între ghilimele. Este ceva. Da. Domnule profesor, mulțumesc foarte mult pentru participarea noastră la această temă. O singură întrebare și un răspuns scurt, însă vă rog, înainte de a închide. Demonstrațiile din Barcelona legate de turism. Barcelonezii nu mai își doresc turism, deși Barcelona este
cotat ca unul din orașele cel mai frumoase din Spania și turiștii îl admiră foarte mult. De aici Barcelona se hrănește foarte mult cu venituri. E un nonsens. Ce se întâmplă? Doar nu le ia locul de muncă. Turistul vine și pleacă. Consumă, vine și pleacă. Când vorbim de Barcelona, vorbim și despre Catalonia, vorbim și despre secesiuni, vorbim și despre faptul că era cât pe ce să reușească secesiunea aceasta, dar autoritățile spaniole, normal, au intervenit în forță și au pus capăt visului de independență al Cataloniei. Pe baza ceea ce a apărut în presă, nu pot oferi un răspuns precis, că mi se pare extrem de straniu să nu vrei să câștigi bani. Da, e o ciudățenie. Împotriva naturii. O pun doar pe faptul de o răzbunare împotriva guvernului central. Da. E una din variante. Mulțumesc încă o dată, domnule profesor, și aștept să ne reîntâlnim la o altă temă de geopolitică, dar așteptăm să mai treacă evenimente, să adune. Mulțumesc încă o dată. Mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc și dumneavoastră, dragi prieteni, că ne-ați urmărit. Ne întâlnim joia viitoare la aceeași oră la o nouă ediție a emisiunii Lumea în care trăim. Și nu uitați, construiți în bine lumea în care trăim. La revedere și o seară frumoasă!